Povestea noastră în Bangkok, printre, nu știu cum se numesc, case lustre de apă, cum vedeți, o combinație între vechi și nou. Oamenii locuiesc aici, își fac afacerea. Fac turism. Șoferul nostru. Da, deși nu prea sunt eu cu religia, mă aflu în Bangkok, cel mai mare templu Buddha, cred că din lume. O să vă arăt în jurul meu, deci este foarte, foarte interesant ce a putut să construiască ăștia aici. Deci Buddha, acum am aflat, el e de ori. Este Buddha la gras, care e de fapt la 1000 de ani după Buddha care le-au ei, 1600 înainte de Hristos, care de fapt ăsta este un Buddha slab. Uitați aici, din ceramică, mozaic, tot felul de pagode. Toate statuile astea au însemnătate, inclusiv emoțiile, urechile alea lungite. Turiști din toată lumea, Bangkok, 20 de milioane de vizitatori anual, cu o populație de 16 milioane în metropolă, din 66 total ale țării. Ce detalii de arhitectură. Varan de 2-3 metri la oameni în casă, e inexplicabil. Uite! E incredibil. Nu zic așa, el chiar mă bă, voi de dispoziție pentru orice. Are grijă de el, doar să se uită cu el la Netflix. Venit la piață, ce avem aici? Un scorpion, după cum se observă, gătit cumva călit. Și o să facem și un scorpion. Și o să începem așa un pic să-l gustăm de... Nu e așa rău, nu e așa rău. Mușcă e așa de funduleț. Ce e asta? Da. E un fel de coajă de ou. Vezi, nici aici nu scap. Da. Ce avem oare aici? Un crocodil, lichi. Very. Yeah, same. I think this. And one scorpion. Yes, it's enough. It's enough. This you put? One scorpion. What is this? Cá sóc. Ayun. Ito kasi. Grasshopper.